Salutare, toată lumea, sunt Tani și bine v-am găsit la o nouă serie de pe acest canal. Astăzi vom filma Farming Simulator 2014. Da. Farming Simulator 16 nu pot să-l instalez pentru că eu nu am multă memorie și îmi trebuie 2 GB sau 1 GB. Pentru că am văzut că e faină. Stai bă, vreau să văd ceva la setări. Haide mă, fermier. Sunt fermier ca o nevastă. Și trebuie să punem toporul lui ăsta. Acum înțeleg cum e viața de fermier. Viața de fermier. E nașpa. Așa. Și da. Vreau să vă spun că o să filmez farming pentru că m-am săturat de alte jocuri și da. Cred că o să filmez și farming construction. Da băi, și am spus un cuvânt în engleză. Mare brânză. Și da. Nu știu ce să mai spun, băi, fraților. N-am mai postat de mult. Asta este adevărat. Și da. Am luat vacanță, dar de când am luat? Ieri. Da, fac gaming de la mine. Și stăm și ne bucăm, ne punem jocuri. Mi-am bulit telefonul. Și-a spart telefonul, deci și l-a spart de o piatră când juca fotbal. Eu n-am văzut, dar am văzut ochii ei. Ai, tu n-ai văzut nici, tu cred că atunci dormi. Era vreo 11 noapte. Deci, tu ai mințit. Deci eu sunt afară. Vine de voi. Eu sunt afară și mă joc. Da, pentru că am tableta și mă joc pe tabletă, da, pa. Telefonul e la încărcat. Uliu, măică! Așa, măiculiță! Am înțeles, băi. De când am mai jucat eu farming? Băi, și uite, și copil poți... Îți plac căștile? A? Îți plac căștile? O să dai pe filmare. Și niște copii bat mingea pe afară, care n-au și pași. Stai asta pe filmare. Asta mi-aduce aminte ce-o pățit Dragoș de la noi din clasă. Da, lasă-mă de zi, de sus, ori cu Dragoș. Exclază. Aoleu, măică! Bă, dar cum n-ai agățat, mă, Fox? Ce? Cum n-ai agățat, Te bagi cu spatele, na. Cu spatele, nu cu spatele. Unde duce? Eu nu știu care. Eu nu știu să fiu fermier. A, bine, când joci. Dar nu te mai voie tare, mă, bine. Da, aici încheiem și cu acest episod. Pentru că o să mă învăț eu cum să joc, că nu vreau să mă fac chiar de rușine. Și da, noi ne vedem data viitoare cu noi episoade Farming Simulator 2014. Goodbye!